ziua! Surpriză la ușa ta a adus câteva emoții pentru dumneavoastră. Sărbătoriți ziua de naștere. Și uitați-vă, cu această ocazie noi am ajuns cu această surpriză, cum am spus. Și o să vă dau o întrebare. Din partea cui credeți că este surpriza? Din partea cui că am făcut împrăștiți tuturor. Așa? Și totuși? Am fi trezit la Moscova, am bet în Spania, am... Eu știu, și la Moscova, sunt împrăștiet. Am băiat Flăcău, dar cred totuși fetele mă gândesc eu. Fetele sunt mai aproape de sufletul mamei. Deci surpriza vine din partea tatălui și pentru dumneavoastră, în sincer, la mulți ani. Și această cutiuță cu flori vă aparține, care o să vă rog frumos, nu știați, că este pentru dumneavoastră. Mulțumesc mult! Cu mare drag! Și mulțumesc și cutiuță! Torta, da, vă aparține. O să vă ajut și da, aveți ocazia să le transmiteți dumneavoastră ceva acolo. Vreau să le spun mulțumesc din suflet că mă aud de mamă și printr-un și trăiesc și eu cu bucuriile și cu scârbile lor cele de toate zilele. Că mă stărui să le cresc copiii așa cum le-ar fi crescut ele dacă ar fi lângă ei. Să nu-i obișnuiesc să-i aștept să-i punesc la școală. Să le înlocuiesc cuvintele dulci care te poate să le spun o mamă. Și să fie și ele sănătoase, să se bucure de copiii lor, nu cum, mai, mult mai mult ca mine de dânsele. Să le dăie Dumnezeu miit, însutit, ceea ce au făcut azi pentru mine, așa, un lucru, aș spune că eu nu mă pierd cu șașii, dar un lucru foarte... Acum s-au pierdut cuvintele, da? Da, un lucru foarte atașat de inimă, sufletește, că e săptămâna mare, e postul mare și nu m-am așteptat la așa, e ca fetele, noi avem 10 copii, fetele mai e, ca este tot două fete noastre, băieții amuși se pregătesc să vină, cu șase și cu șase să întâmpinăm, dar le mulțumesc din suflet, știi că le poftesc la masa de sărbătoare și pe dânsele și le așteptăm, măcar că azi le-am trimis geantă la Moscova și eu înapoi, dar cred că... Le-am spus bunătăți ca de la țară. Le-am pus ca de la țară, le-am copăscut, le-am făcut ouă roșie, să mănânci un miel acolo, un... Da, tradițional, cum e la noi la moldoveni. Sunteți o mamă bunică foarte bucată. Da. Nu v-a fost trist? Nu, am 14 nepoți, dintre care 4 nepoței stau la mine. Așa. Și noi cu bunicul amândoi împreună avem 2 studenti, nepoțele care stau la noi, avem un nepoțel clasa 2, mai așteptăm pe parcurs mai vii nepoței. Așa că suntem oameni bogați, împliniți, sufletește. Avem și scârghi, dar câteodată bucuriile acoperă, câteodată le întrece. Așa e viața, așa e sufletește, așa trăim noi. Și așa e făcută viața la toată lumea. Când bucurii, când scârghi, dar oricum n-ar fi viața interesantă dacă n-ar fi. Ar fi armie de tot de râm. Așa mai avem și așa și așa, da. Așa că le mulțumesc încă o dată din suflet. Și mă rog la bunul Dumnezeu să le dăie Dumnezeu sănătate, să le fiem acasă și să fie mami împliniți și ele, să fac și copiilor, să le fac așa surpriză cum i-au făcut ei. Cuvinte frumoase, sincer, la mulți ani, doamna Naș, din partea noastră, da? Să aveți bucurii și să vă mândriți cu copilașii, cu nipoții, da? Cum o faceți și de acum înainte, să vă aducă... Doar vești bune. Alinuț, vină cu acel. Ia uite, mai mica ta a făcut surpriză. Vină cu acel. Alinuț, vină. Nu știi ei, mamucă. Hai, vină la bunic. Vină cu acel. Hai, vină. Nu vreau. Lasă-l că vin. Bună ziua, bună ziua. Ia uite, mai mica ta și ne-a trimis. Ei, scoate mânuțul din buză. Așa e lărgat. Dar cât anișoare ai tu? Ești bun numai de nebunit. Ei, la! Vezi la școală, el e bucurie. Dimineață, el m-a felicitat. Eu eram la cuhnă, pregăteam ceaiul, el m-a felicitat totodată. Te felicit cu sărbătoare și sănătoasă, să ai bucurie de nepoței, să ai bucurie de copii, să ai bucurie. Dar eu, ușa închisă, nu mă gândeam. Dar cu cine grăiești, Olinuț? Mamă, că da și tu n-auzi că eu te felicit. Adică, cine te-a felicitat prim?
El, da, eu zic, m-a felicitat Petrica. Ah, dar eu dar s-a doilea. Da, a doilea Petrica este Alinuță. Și că... Da, tătuca și altă. Ei, de-am tătuca nici nu s-o coate. Asta ești normal. În primul rând. Da, da. Și mulțumesc din suflet la fete. Mulțumesc la toți din suflet că m-au de mamă, de părinte. Și mă rog la bunul Dumnezeu să îi dă Dumnezeu noroc. Atât. Și vreau să fiți sănătoase la mulțumesc. Mulțumesc mult. Sunt emoționat până la lacrimi. Nici nu știu, nici nu găsesc cuvinte să le mulțumesc. Într-adevăr, sunt niște copii, sunt niște copii de aur, adică cu toate cele ce avem și noi.